Jesse! Jesse, veni! Deschiși de fericire, băiatul! Jesse, te piși de fericire? Ha? Noroc, Radu. Ia că aici e chișetă, s-a chișat de fericire aici și tu ai călcat numai. N-am călcat, n-am călcat. Da, ai trecut cu piciorul, am văzut. Am trecut, dar n-am călcat. O călcat în chișetul tău. N-am călcat. Băi, l-ai lins așa, nu știu cum. Nu l-am lins. Pa, Jesse! Pa! E cruzul? Super, hai! Așa stă în față. Ok. Băieți, știți că pe Junior l-a furat? Ce? Da, serios. Cineva l-a furat. Cineva l-a furat pe Junior. El nu e nici sus, nici jos, deja de 2 zile nu-i. Eu totdeauna credeam că el e sus, la 2-lea etaj. Eu s-am zis să-l țin în casă. Cum să-l țin în casă? El trebuie să iasă afară, el e motan, el e animal, trebuie să fie prin o gradă. Dacă îl vezi pe Junior la cineva, te rog să-l iei și să-l aduci la mine. Și să fie recompensat. Auzi, dar și acolo? Loterie trebuie să fac. A, loterie, da? Cineva să câștige o mașină de spălat. Acum cu băieții ne ducem la Board Shop. Astăzi băieții de la orașul meu organizează un festival și ați cumpărat de la Board Shop vopsea și ați colorăm orașul. Trebuie să fie ceva foarte super. În descriere am pus un link la pagina băieților de la orașul meu. Deschide, băiat. Bună ziua! Dorin, salut! Salut, e frezat? Salut, da, am frezat. Să închipui pe Junior l-a furat pe mine, pe soi. Ei, da, serios? Pe cine? Pe Junior. Ei, da. Da, nu știu cine l-a furat. Vedem de ce cu Da. Asta tu l-ai furat? Ia, uite, pe Junior l-a furat? Da. Ice cream, you scream, we all scream for ice cream. Fabio. De ce ai făcut la dans? La mine mai scurte roțele mele, am strâns bine. Și da, cum dispoziția? Așa, se putea și mai bine. Mi-era dor de tine. Da, serios? Aha. Și mie de tine. E, noroc. Salutări. Oare ce culoare sunt eu? Și alegeri mari, așa? Wow. Și culoare sunt eu de acolo? Parcă e un plămân acolo. Acolo? Da. Încearcă nu știu, albastru, închis. Și galben, se combină bine cu galben. Să iau galbenul ăsta. Și spate și roșu. Și albastru ăsta. Stai să trele. Ai dus mâncare, da? Mulțumesc mult, Roma. E, mulțumesc. Poftim. Hardcore. Și să vopsim pereții azi. Și mărime ți-ai luat? 30 de. Îmi pare rău că cineva l-a furat pe Junior. Da, ninjel. Dar să-l găsești. Și ne-l găsește, îi dau un limbric. Cine anume șuite? Parcă Ai venit, da? Da. Dă noroc pe camera. Привет. Și faci? Am venit să ne fac skateboard-ul. Ah, este skateboard tău? Da. Și faci? Da, m-a pălit multe ori. L-am văzut, când a făcut downhill. Știi, te-a văzut. Salut cu dânsul, da. Știi cum îl cheamă? Nu, le-aduc aminte. Poți spui, da. Am uitat să vă zic ceva, ieri am căutat GoPro în apă 35 de minute. Pabi, așa e că 35 de minute am căutat GoPro. 37. Ia prindeți o lumină, băi, să arăt așa. Ia uitați-vă, 33 de minute, vedeți? 33 de minute GoPro a stat în apă, vă închipuiți? Da, nu, hai, ne vedem mai încolo. Hai noroc. Ne ducem acum să vopsim acolo, orașul. E un festival. Bine că ne-am luat cruiserul, adică Fabi de fapt l-a luat. Cu noi a zis fie și Cătălin. Prima dată când ai văzut pennyboard la mine, ți-l lași tu, așa-i? Da. Îl așteptăm acum pe Fabi. Ia că vine din dealul de acolo. Fetelor! Și bandă acolo. Fabi, cum drumurile? Tare fain. Nu chiar. Ia că aici drumurile sunt drepte. Ia că de la dreapta mașină trebuie să vin. Așa e fain. Întotdeauna e fain la vale să te dai. Fabi, dai mai departe? Nu știu. Stai să-l sun pe Dorin. Trebuie să-l sun pe Dorin să văd unde se află evenimentul ăsta, că am uitat. De fapt, nici nu știu unde se află. Dorin, da, uite, sunt mai de vale de asem. Băieți, haideți înapoi. După muzică trebuie să mergem acolo. Băi, auziți muzică? Cine aștepta? Taci. Mai iau. Dorin a spus că trebuie să ne conducem după muzică. Hai să ne conducem după muzică. Fabi, auzi muzică? Da, acolo. Acolo se aude muzica, vedem. Muzica se aude din și mai tare și mai tare, așa? Asta înseamnă că noi ne apropiem. Răbăți. E bună? E bună, cei mai bună. El este organizatorul. Foarte faină și atmosfera e bună. Vreau să ținez ceva, dar nu știu ce să ținez. Nu știu care gard să-l iau să-l vopsesc. Și mă tem că să nu fac crăcăleți. Acolo așa frumos ținează, știi? Și ne ideam în rușine să iau asta, să ținez ceva.
am desenat așa cu galben, roșu și albastru. Ok, eu am finisat butonul meu, așa, o leacă e original. Aici scrie Ilias Vlogs. Dacă vreți, puteți să veniți aici să faceți selfie. Dacă băieții ăștia primii fac selfie aici. Dorin dă interviu la Jurnal TV, așa e popular. Da, nu, și faci. Dacă vreau să mă salut cu băieții de la Red Bull. Not everywhere. Gea tot așa e popular. Dă interviu. Ai dat interviu? De multe ori am dat interviu. Da? Ah, e gata, el de-am e popular. Eu... Mai popular decât tu crezi. Dacă să pierd cunoașterea ta, mă uit la fotografia ta cu mine și Madalina, atunci mă duc la tine acasă și apoi ne vedem la tine acasă. Acum să fie un breakdance battle. Să danseze așa, să lupte acolo cu dansurile. Acolo băieții dansează și eu să iau dronă și o să-i filmez de sus. Sper să primească ceva interesant. Eu sunt aici cu Ruxi. În sfârșit ne-am văzut live, în sfârșit. Da. Când noi ne urmărim pe Facebook, suntem prieteni, pe Snapchat, ne trimitem mesaje. Eu urmăresc pe Snapchat, faci și snap-uri foarte interesante. Eu odată v-am zis ca să-i dați un follow pe Snapchat. Țineți? Da, dar tu mi-ai spus că Ruxi, dar eu sunt Ruxi Gimp. Ah, Ruxi, da. Eu mă gândeam, când am văzut Snapchat-ul, mă gândeam că o să fie, mă vreo 1000 de oameni, 400. Dar mersi și de Apoi să spui, cum te cheamă pe Snapchat? Ruxi Gimp. Foarte curând o să fac cu dânsa un challenge. Da, foarte fain. Spunem de care challenge sau? Nu, hai să fie surpriză. Da, culând. Cu Linda să facem. M-am bucurat să te văd, Ruxi. Da, și eu sunt bucuroasă să vă în sfârșit live. Ia că așa e pe Snapchat. Bravo! Promit că să le pun mai multe și cu vârsta mai puțin pentru toți. Băi, ce, am făcut un fel de taxi. Am ușbărat. Hai, fă și taxiul. Dar hai pun și tu în față. Dar nu, te rog, tu ești mai mitel. De contract la copii nu se dă voie Ja, aici. nu te puni cu cei mari, hai. Da. Hai, mergi, copile. Atent că vine o mașină. Taxi. Dar nu țici cum în 2 mâini. Dar cum, mă, tu ești bolnav, e ca așa țici. Și o să vină. E longboard-ul meu, comporte adecvat. Ha, Fabi împrumută. Portmoniul meu la tine acasă. Romana azi rămâne la mine pentru că astăzi el a avut un fel de dance battle sau cum acolo se numește, rap battle. Cum acolo? Rap? Rap battle. Dar ce ați avut voi? Breakdance battle. Da, dance battle. Eu am zis corect, vezi? Și el azi rămâne la mine pentru că dacă nu rămâne la mine, el n-avea să vină la dance battle-ul ăsta pentru că rutierele pleacă undeva la 6, da? La 6 pleacă înapoi. Noi la 7. 7, dar dance battle a fost la ora 8, așa că el n-avea să reușească și deja doarme la mine. Eu pe tine să hrănesc, nu-ți temi. Good glum. Glum good. Eu acum mă duc la Dorin să-mi iau drona mea și să mai petrec timp cu băieții de la Board Shop. Eu am venit aici la Board Shop și m-a sunat băieții care au organizat festivalul ăsta, street art așa se numește. Băieții au arendat acolo un teren unde noi putem să venim, să stăm, să petrecem timp, să dansăm, să ascultăm muzică, să fie fain. Și asta era doar pe o zi și asta nu se petrece în fiecare zi. Acum, niște vecini, ok, era muzică acolo, dar nu era muzică într-atât, știi, de tare ca să-ți cadă pereții. Era muzică fain, chill era. Acum acolo un vecin a sunat la poliție și a dat alertă de bombă, într-un fel că noi avem o bombă sau ceva de genul. Și acum băieții stau acolo cu poliția și mă așteaptă pe mine să vin ca să ne uităm la filmări, să căutăm o persoană. Care au fost acolo și au pus ceva, nu știu. Aha, acum și mergem și să vedem acolo, să ne lămurim. Și ne-i foarte tare ciudă. Stărui să facem bine, stărui să faci frumos. Primăria pune scaune în centru, să întâlnesc astea bâdli, eu nu știu cum spun, cocalari, bâdli, așa noi spunem, care scot scaunele și le aruncă la mal, pe iază acolo, da? Noroc. Totuși vrei să faci un eveniment frumos, sună cineva la poliție și dă alertă de bombă. Pe urmă, cum să mai faci ceva frumos în țara asta? Și Romana, ai obosit? Padorin. Hai, mulțumesc că a fost tare fain. Eu am să ne curățit, da?